În municipiul Giurgiu se vor construi locuințe sociale după modelul lui Mazăre, primarul Constanței. Primarul giurgiuvean Nicolae Barbu a fost recent într-o vizită la Constanța special pentru a vedea sistemul implementat de edilul constanțenilor în ceea ce privește aceste locuințe, un sistem lăudat la nivel național care pare să fi rezolvat toate cererile celor cu venituri mici și fără case. Sistemul este foarte bine pus la punct. Mă așteptam ca Mazăre să fie investit în acel complex, pot să-i spun, numai este o zonă în care au construit peste 14-15 blocuri de locuințe sociale, dar este unul foarte simplu, care nu implică cu cheltuieli foarte mari primăria. Pot să spun că ce am făcut acum cu fonduri de la guvern, din bani proprii, am făcut puțin cu bani foarte mulți. Există un investitor. El construiește acele blocuri. Bun, sunt mult mai ieftine. Într-un sistem mult mai simplu și mai ieftin. El încheie contractele cu beneficiarii de locuințe sociale, contract de închiriere. Primăria nu se implică decât în a pune terenul la dispoziție și a aduce utilități. În rest, tot ce înseamnă sistematizare în acest complex este realizat de investitori. Sunt trei categorii de persoane asistate sau de beneficiari. O categorie pentru care primăria plătește chiria și plătește utilitățile într-o anumită limită lunară. Sunt cei care nu au niciun venit, nu au nimic. Sunt pe stradă și nu știi ce să le faci. Trebuie să le acorzi o asistență socială, este datoria municipalității. Asta este. Că ne convine sau nu ne convine, cu o parte din banii fiecăruia dintre noi să duc pe aceste direcții. A doua categorie sunt cei care au un venit. Fie că este din ajutor social, fie că este din un salariu sau ceva. Pentru care primăria plătește un quantum. O jumate, o treime, două treimi. Depinde la fel, pe o grilă de venituri. Din utilități și chirie. Chiria, să nu vă gândiți că e o chirie foarte mare. Iar a treia categorie sunt cei care nu au locuință și se duc într-o locuință socială, plătesc mult mai puțin decât ar plăti chirie la un particular într-un bloc în oraș. Nu este un sistem greu, unde intervine partea bună din punct de vedere al administrației. În condițiile în care acea persoană devastează, se întâmplă ceva, nu plătește, el are contract încheiat cu persoana juridică. Deci poate fi evacuat imediat. La noi e o problemă. Plânge 5 ani de zile că n-are casă, îi dai o casă și încă 5 nu mai plătește nimic. Sparge, devastează și nu poți să-l dai afară, trebuie să-l dai în judecată, să obții hotărâre definitivă și mai durează 2 ani până îl dai afară și pomă zice unde mă duc eu că am 5 copii, mai adună încă vreo 3 până în casă și creează o problemă socială. Aici discutăm de strict relația proprietar-chiriaș, în care primăria doar intervine cu o formă de ajutor. La primăria municipiului Giurgiu sunt depuse până în prezent 700 de cereri pentru locuințe sociale și alte 500 pentru ANL-uri.